Salutare! Azi o să dăm un nou versus 1 pe o mapă random. Nu știu dacă mă auzi, dar în fine. O să ne prefacem nobi. Deci, să vedem ce iese. Hai. Let's go. Duel, de fapt nu, mapă random. Ca să aleg asta. Haideți. Oricum sunt pe boxe, cred că o să, nu știu dacă se aude boxe, dar în fine. Mâncați-și cum se aude. Cred că auzi și voi. Joc pe boxe că îmi place cum se aude, deci nu. Am uitat mai boxele în casă. Deci da. Cred că o să se audă demențial, cum să spunem. Nu uitați de un like și subscribe, m-am reapucat de YouTube. Și, nu știu, o să dau un match. Și până nu câștig, nu. O să încep să joc, nu știu, cât mai bine. Am postat un videoclip cu când întâlneam cu avea meu pe ăla, dar nu. Haideți să vedem cum iese. Oh, mă gat, de ce bine. O să mai facem. Și eu dacă vă trebuie. Pentru telefonul ăsta. Uitați și setările mele. Dacă vă trebuie la ceva, vom ține cu asta. Nu știu, așa mi se, cum să zic eu, așa o să mi se vadă mie. Că nu, grafica aproape la maxim. Chiar la maxim. Totul merge la prietenul ăsta 13C, normal. Haideți, cred că aude și voi. Mâncați aici. Hai bă, mă bagă. Pe bune. Poate să faci mega și vă și mai știu ce. Aha, hai ieșit. Mâncați toată, doamne. Da, nu mai zic nimic. Hai că revin. Stați că trebuie să fac ceva. Da, astea. Și nu o să joc niciodată cu hack. Mă joc din 2017. Am avut un cont la scăpitală, dar nimeni nu a făcut să recupereze. E de capul lui. Cred că mi-a dispărut și armele. Asta este contul, dacă puteți să mă ajutați să-mi recuperez. Eu cred că doar și mail-ul și dacă dați țeapa, asta e, nu-mi pasă. Cum am 7 armelor și pe el. Dacă mă ajutați, mă ajută mult. Hai să dăm. Iar duel, să vară și armele, că cred că ați văzut din video anterior. Sau cum să zicem. Da. Uitați. Ăsta îi vede capul lui. Deci da. Mă ajută extrem de mult dacă dați și voi un like și un subscribe. Nu e nevoie să-mi dați gol, nimic. Că na. Am avut și eu. Mâncați-și cum se aude. Sper să se audă atât de tot. Da, nu este nimic. Că o să iau în asta. Credeți-mă, dacă nu mi-este videoul ăsta cum trebuie, nu mai știu ce să fac. Deci da, sunt singur și în casa asta am putut să fac videoul ăsta. Că nu. Am o familie cum trebuie, dar prefer să filmez singur. De asta și n-am mai postat. Că am avut și puțină treabă, telefonul a fost reparat. Moară. Mă fac nou. Că mai exact să apelăm. Ia și voi. Cum se joacă. Nu joc prea bine, dar nu. Cade și mi-a dat asta. Cum v-am zis, scopul e creștin. Da, mai rău. Hai.
câștigată. O rundă câștigată, gata. Haideți să mă concentrez și nu o să mai scopă. Și m-am antrenat mai înainte cu ăla. Am făcut după ora, fac asta. Da. Aha. Dacă are îi dau direct acolo. Să mai îmi dau un cap atât. Vedem dacă dau un cap, e hacker. E acum. Nu că e hacker, n-a venit. De eventualitate o să dau raport. Să văd dacă e de bani. Nu că stop, dau așa. Sau... Dacă ce crede că se acolo hop. Asta face și el. Cum v-am zis, m-am antrenat, dar nu sunt prea antrenat. Cum a venit, what the fuck, cum a venit așa. Trebuie să câștig un meci. Două chiar. Stai cum îl dă. Hai să prăpușesc. Hai că lasă să pușeze, că pușez eu dacă e. Dacă mă simt de fata, fac și eu aici. Nu o să mă putez, dar în fine. Nici o să pușez. Dacă îmi ia și... Eram sigur. Oricum dacă pușeam, da, dacă am pușat, mor. Să nu pușeați decât dacă aveți tactică, n-am avut. Asta a murit, ce să mai... De asta o să mă concentrez. Am dat și eu la prost, mai de capul meu. Am dat foarte prost. Cum am zis, am pierdut. Un meci. Oricum nu e nimic dacă pierd. Oricum dacă este meciul ăsta, probabil nu o să mai scot. Dacă o să pierd, m-am dus. Bronz, ce... Da, nu mai este nimic. După poate dau 2 vs 2. Oricum nu mai am mult în memorie, deci... Nu știu. Dacă o să mai postez. Și intrați, stați un pic. După o să vă arăt cum o să intrați pe ăsta al meu. Puteți să sunați, dar să nu dați, da, înțelegeți, hate. Și să nu sunați atâta, vă rog, mulți. Dacă e, o să fac eu ceva. Că am un grup pe WhatsApp și dacă vreți să intrați, nu. Da. O să vă las și Instagram, dacă vreți. Deci da. Dar dacă sunteți beți, nu glumesc, puteți să fiți și fete, da. Nu știu dacă e ok. Că nu. Fără gay, mă ascultați, că îmi dau mesaje din astea. Că nu știu ce. Dai, doar mi iartă. Vreau să zic, doar mi iartă, mă. Uitați-mi aici. Mai este o panică.
Dacă îmi pică asta sună aici. Doar să vedeți și bait cum dă. Tocmai ce am zis. Să vedeți odată ce era să-mi pice. Din astea. Vedeți cum da, putem să-mi iau câteva nume. Ăsta, fra. Și pe ăsta l-am avut, glumesc. Să vă arăt pe care l-am avut. Ăsta. Contul la vechi. Ăsta. Cred că toate astea 3 de aici. 4 chiar. Ce aș vrea să am armele astea înapoi. Vreo 4 și cu G22 ăla roșu. Nu, locul ăla roșu. Nu. Sau cum se zice. Fiți atenți, dacă mai pierd toată, m-am dus. Hai să fie mai ușor un meci, dacă câștig sunt rece. Deci da. Nu sunt o persoană care să zic să dați like, dar vă rog dați. Că nu. Oricum eu nu fac pentru bani, eu fac de fan. Nici nu o să câștig nimic din astea, pentru că nu. Oricum, eu mă uit la asta de creat mic. Și când s-a apucat la fine. Nu știu. Și eram pe player atunci. Și cam în 3 de să mint, cred că în 4 sau în 3, nu mai știu. Da. Sau în 2, nu mai știu, și eram 3. În 2 degete, eu zic că e bine. Pentru postea. Asta pe tare, ia să văd. Drac. Ăsta are, bă, mi se mă nea. Mă sper. Limbajul, sper să nu mi-o cupe aici sau da. Iar am arma asta, ok, să mă dau să fac treaba. Să zic, nu știu cum am tras prin ăla, să mori de știu. E un bug, efectiv e un bug. Vedeți pe filmare că n-am ei. Au, iar. Nu, de că sunt supăr. Bă, ăsta are hack. I s-a văzut o armă. What? E un bug ceva? Asta, am ceva de se pare că ăsta are ceva, n-am eu vedenii. Cred că ați văzut și voi. Vede, stați un pic. Îl vedeți, da? Da. Mă la mine telefonul încărcat. What the fuck? Sorry. Ați văzut și voi, da? Nu s-o prost sau ceva de genul. A teleportat în spatele meu. Hacker. Uitați, ați văzut și voi ce armă avea. Acum așa schimbat să nu înțeleg. Bă, ați văzut și voi, nu? Bă, ăsta pisă de găină. Un băiat. Cred că s-a prevăd de povăci sau nu știu. Bă. L-am mălaficat. Stai calm. După o să mă uit la istorie. Ăsta, știi, o să ne bag aici. Da, și nu. Pare prea ușor sau m-am activat eu?
Să-mi ziceți voi în comentarii dacă am ceva mare sau mi se pare mie cu ăla. Nici n-am hack. Fiți atenți cum îi dau. Mai să-i dau prin ăla. Bă, what the fuck, cum eu dau prin perete? Nu îi dau prin perete, dar bine. Da, mi se pare, cred. Dar uitați ce am. Uitați că vă arăt și ce piscine aveam pe contul celălalt. Da, care meu. Mă uit și la Softic, dar iau o grămadă de timp aici. Dar nu prea mă uit. Scuze Softic dacă vezi videoclipul ăsta de la care-i funcțiile. Uitați în ce cum să vezi. Hai, Alex. Mâncați ăștia cate cu gronțul ăla pe lângă mine. Haide, m-am activat. Fiți atenți aici, mai bag un meci. 2 meciuri. Ascultați-mă bine, 2 meciuri. Nu știu dacă m-au auzit bine, dar asta e. Ați văzut și voi că n-am avut ceva. Voi vedeți. Pe aici 9, o să zic că e bine. Minus 6, da, e bine. Băi, tot la fel. Bă, mi se pare mie sau am noroc, am meu. Scrieți-mi voi în comentarii. Nu știu cum se activează, dar în fine. O să încerc să activez comentariile. Nu știu dacă pot, dar în fine. O să vă las Instagram-ul meu pe ăsta. O să opresc și o să vedeți acum. Nu știu dacă o să se vadă bine pe filmare, da, nu. Și nu știu dacă o să mă auzi bine. Asta e faza. Deci da. Încerc să vorbesc cât mai bine posibil. Nu. Bă, da. Bucați și cum am făcut meciul ăsta. Da, fac și la Duolingo. Mă uit și la ăsta. Mâncați și ăsta. În fine, mă uit și la Jocarul Virtual. Puteți să dați subscribe. Ăstea, nu știu cine, mă uit și la Dorian Popa, Sony, bombă. Și visul meu e să-mi iau BMW, care o să fiu mare. Și să mă fac trapper. Nu știu dacă o să-mi iasă, dar în fine, știu că să rimez un pic, dar nu cred așa de bine. Știu și un pic să când am track, sau cum se zice, de scenă. Nu ăla rău, mă înțelege ceva să zic, da, track de scenă. Nu știu cum se zice, dar în fine. Sper să nu dea YouTube-ul videoclipul jos. Că mă chinuie în partea asta. Adică, nu. Nu mă chinuie. Nu înțelegeți. Nu vă gândiți la tot. O să fie. Gabi. Mă scuzați. Mă scuzați. Ce-a scris ca așa? Da, după dau unul să nu cred. Și dacă am un prieten. Bine, putem să-i fac. Nu mai fac nicio fentă. Da, mi-am dat 44. Dacă mă gândesc, mai are... Nu știu. 44 așa. N-am chef să mă gândesc acum, că e important HP-ul și na. Că mă uit undeva. N-am pe cât încă o dată. Vărul meu o dă instant, nu pușează și nu face nimic. Cați aia și cu asta, doamne. Ia uite, că asta mi-a dat raporat.
Uite, băi, dacă o meche cum ară, mă. Vezi? Hai că mi-am activat dacă e. Nu vă prin perete să te căți în nimic. Bă, Romeo, uite ce face. Sper să vedeți, să pot să am visiune multe, că nici nu cred. N-am norocul ăsta. Archivul cu voi canal care o prea am făcut, dar în fine. Mă, care e norocul ăsta? Omul meu avea aceeași tactică. Mă las și limba română. Uite tot îmi zici. Dacă nu iese nici asta iar. Bă, gan. Telefon încărcat. Asta mă. Vreau să dau un model aici. Scuze. Bă, nu-i corect. Bă, mă uite cum mă dau. Mă tryhard. Cât i-am dat? Bă, n-am văzut cât i-am dat. Gata, mă bag pe tras. Bă, nu vreau tras. Dacă câștig meciul ăsta și bat la 5 în rege, fiți atenți de ce. Hai că-l bag la 5 omul meu, nu se joacă să mor eu. S-a ridicat un tank sus. Nu-i corect. Fiți atenți, mai dau un meci, dacă nu, m-am dus. Și nu știu de ce poate să facă locul ăsta. Hop. Lasă-mă, frate, ca nicăieri. O vedea clipul tău. Mă ascultă, nu. Îmi faci să mă anică. Dar mai mult, să vedem cum să zice. Mă face să în jos. Un român contra român. Care bot, cum să zic, a bătut un bot care e level 93. Nu mai zic nimic să mor eu. Mâncați-aș, bă! Să vedeți stand-up făcut de multăția. Mai mult decât dă. Dovadă. Uitați cât îmi ia. Dovadă. Bă, eu nu-s prost. Îmi ia mai mult decât dă. Și asta nu-i bine. Am dovadă, deci poate să vadă și stand-off. Că nu pasă. Să rezolve odată cu ăsta. Uitați că mi-a luat din 34, mai mult de 34, să mor eu. Mă ascultați. Nu e ok. Lasă-o, lasă-o, mai bine mai zic. Doamne, fei. Ești român, nu moldoven. Dar asta e dacă am o accent de moldoven. Da e. Că am fost un pic în Moldova o săptămână, când eram mai mic. Și mi-a rămas accentul ăsta. Nu știu dacă se observă de nou. Bă, uite-l pe ăsta. O să fac un videoclip cu el după. Ăsta e un prieten mai vechi. Păi n-am mai vorbit cu el de mult. De o lună și ceva.
ce ăsta mai dau, dacă nu m-am dus. Oricum, am un meci câștigat, deci se pune și un meci. Știu că la început era, asta, cum să zic, la început trebuia să zic, am zis la un meciuri, dar nu. Uitați și voi. Na, exemplu de copil care nu joacă. Hai bă! Asta n-ai de treabă, nu știu că zic asta. Știu că, nu. Care și așa să, cum să zic eu, să fie videoclipul ăsta viral. Oricum o să trec. Mi-am stand-off 2, mi-am, stai că nu zic, stand-off 2 cu vocea mea. Hai să zic. A doua oară pe canal. Mai mult vreau să postez pe TikTok, dar nu știu ce să zic. Hai să vedem. Uite pe fratele meu, rusul. Aveam 44 de seconde, am mai avea 0, am tras amândoi ca disperat. Trebuia să pușez la mine. Are cum să zică, doamne, telefonul aia încărcat. Nu știu ce să mă sună asta, mi-a dat, am avut noroc că mi-a dat o grămadă să mă omor. A pe degeaba poate să pierd. Hai că nu mai vorbești și o să încerc să câștig, dacă pot. Dacă este al doilea mic, sorechi, da? Să ne întâlnim. Încerc să nu mai vorbesc. Ați văzut și voi cum mi-a dat prin ăla. Hai că nu mă știu. N-are cum să văd la telefon, ca... Nici să-i veteran. Ok, cred că prea mă enervează copilul ăsta și cred că îmi bag hack-ul. Acum pe unde vorbesc. Dar voi nu o să vedeți. What? Așa, bag am dat 28, mai avea 22.
terminat tot, am fi. Ați văzut și voi că schimb armele, puneam eu ceva în el. Dacă e față, dacă nu. Bă, nu-mi iese. Bă, e prea prost copilul să mă face să înjur. Iar nu știu câtă rundă când pierd. Bă! Se vede că își bătrân la jocul ăsta. Bine să spart telefonul. Glumesc. Bă, fra, câte runde e când pierd, că mă fac de să mă enervez. Uite botul! Nu, că bag e. Uitați, 200 de ani, 23, 23 doar, 23 doar, 23, tot asta. Ce ați făcut cu stand-off-ul, frații mei? Joc de la început. Ce ați făcut, bă, la stricat de tot? Mă refer la asta, la rank. Bă, ți-a tot rankul pe care îl muncești, strângi și apoi le pe tot. Bă, fraților, să rezolvă odată bugul ăsta. Uitați și cât de puțin îmi dă. Deci, da. Mai mult că din cineva și dacă chiar dacă e băgat mie telefonul la încercat. Și uitați câte ori acum filmez. Ăsta pe acolo. Stați un pic că fac ceva acum. Glumesc. Și cam așa ca să pună. Stați că-mi dă invite băiatul. Fiți atenți, nu o să mă auziți, să-l auziți doar pe fel. Băga mie și... Da, bă. Bă, chiar stand-up frumos. Da. Bă, coaie, ce are? Nu mai am auzit asta, în fine. Uite ce șarpe era. Ok, stați un pic. Că nu. Că fac. Mai scos, în fine. În fine, așa. Să continuăm, asta am vrut să fac, dacă pe vreau să e. Acum chiar că e random. Nu m-a scuzit la tine, e bine. Dacă îmi dă iar invite, o să închid video, că e gata. Să nu lege prea mult. Hai bă, așa. Să vedeți acum cum o să pierd. Păcate. Și nu știu dacă o să stat de român, dar asta e, o să pierd. Nu știu. Deci mă... Stați un pic. Cred că mă aud. Deci bine.
Pot să vă arăt și canalul de YouTube și toate astea. Cade, m-am speriat. În sfârșit 2v2 cu mai mulți. Da, nu, 7 mai am făcut vreodată și nu. Dar vreau să mă mor pe atâta tot. Hai bă! Ok. Pisați de aici, mă. Am dat și aici nouă, două capuri. Cred. Stai frate, cine e ăsta? Asta e fată. Are noroc aici. Are pe el. E un plan fizic acum. Întreb cum mă știe băiatul. Da-i-o mă! E fată, fetele și rog. Chiar că fetele joacă de prost joacă, dar e începutare cred. Nici nu știu dacă e fată. Ziceți-mi voi dacă e fată. Copilată. Copilă. No. Tactică. Normal ca să-și afle șmenc. O pușea. Tactică. Când vrei să pușezi, te dai în spate și iar vine să vedem și-l omori. Oricum eu am inventat toate alea cu monele. Că na. Știu că n-aveți cum să mă vedeți la înțeleg. Bă, m-au copiat toți, efectiv, toate mișcările, deci știu că n-am să vedeți. Mai știu pe vreau să dă idee din 2017, urmez din 2009, sau din cât s-a apucat, că nu mai știu sincer. Sunt abonat la el, sau nu mai știu dacă sunt. Pe o grămadă de conturi și pe al lui mama sunt abonat. Sunt abonat pe o grămadă. Pe o grămadă de conturi. Băi, sunt prea noob, efectiv. Uitați-mi aici. Tac, tac și câștig. Bă, fra, primesc notificări și pierd. Ok. Da. Oricum, dacă îi dau, trebuie capul, am înțeles. Îți praf că mapa asta e făcută încât să pierzi și spargi telefonul. Credeți-mă. De la acaul ăla e greu să dai. Mă, ce mă enervez. La început eram stan, dar nu ai să faci la mapa asta. Te enervezi și spargi telefonul, nu. Bă, nu vă indic că mai vă jucați la mapa asta, că tocmai așa am zis. Bine să dau un telefon, dar mă abțin. Pentru că e un pic vai de capul lui, dacă sunt bani, cred că ai vrea să stâng bine cu bani. Stam, sunt gai, sunt ok. Oricum că am tras în el o grămadă, fra. Am tras în stânga, în dreapta, bă, cum ne-a dat? Nu, că-i dau raport. Aș stat să dau un raport, dar am prea mă enervat după ăștia.
Asta e un meci câștigat. El de 1000. Vedem modurile astea, toți joacă ca disperați. Mă uit. Acum vrea să mă moare. Vine pe mine. Da. Deja mă enervez. Toată lumea nu mai avem e. Că-i rup geamul de față. Cât? Dai. Dai, mă, nu știu dacă pot de văzut sau nu. Era să fac de văzut un Kindic. Bine, mă, că erau șansele. Da, o să pierdem. Fă Kindic eu, fă ce trebuie. Nu pușa. Bine că, nu. Pune pe mine. Dau cap. Hai să-i dau de mai cap. Mai avea puțin automat. Da, dacă mă gândesc bine că avea peste unul. I-am dat și ăla, băgam ea ceva în voi, ca să nu înjur. Mă scuzați, că înjur, așa. Oricum o să trec pentru un minori, că e un joc. Deci, meciul ăsta fail, direct, bag ceva. Deja mă face să înjur, asta e. Vă pup, pa. Dar uitați stand-up cu joc de mine. Care, stați să vă arăt, o să vă arăt și contul de TikTok și puteți să vă dați like ce vreți. Da, stați un pic că trebuie să fac ceva. Să vorbesc cu asta. Să vedeți și pe contul seara. Deja sunt mort. Nu mai am chip de nimic. Nu. Da, uitați, Alex Hilau, să ne mă știe de pe contul ăla vechi. Poate să-mi dea asta. Bă, 800 de ore, aproape 1000. Și uitați-vă un pic, stați un pic să vedeți win-uri peste win-uri și fail-uri. Dar uitați-vă aici, cât te-am bătut să mor eu. Stați un pic să văd dacă Radu, Chilaru sau cum îi cheamă. Bă, nu o să-l uit niciodată, e ca fratele meu. E un prieten mai vechi. Asta văd aici, dacă pot să mă, dacă îl văd. Aveam o grămadă de prieteni de aici, da. Stai un pic. Am revenit, am vorbit cu prietenul meu rapid, că trebuie să fac acum ceva. Să vă arăt TikTok-ul rapid. Nu mă interesează, după video sunt urgent grăbit. Da, băgam ea și telefon l-am încărcat. Uitați-vă și voi ce am postat, da, cu mine, nu băgați în seamă. Pe Instagram puteți să-mi dați follow. Dați că trebuie să dau mai încet telefonul să bag. Așa, pe Instagram și gata. Doar uitați-vă cât să-mi dau. Da, nu. Și uitați cât să rămâneți. Deci, v-am pupat, vă las, pa. O să vă dau follow înapoi, pa.